Poarta casei era deschisă, la fel și ușa de la intrare. În odaie, lângă geam, pe o masă, era sicriul în care tatăl meu parcă ne aștepta. Era așezat cu capul spre perete și cu picioarele către ușă. În mine clocotea o presiune zdrobitoare, încă de când baroana m-a sunat să-mi spună. Știam că lacrimile ar fi putut să mă elibereze, dar n-a curs niciuna. Am mers o zi până să ajung la el și tot drumul m-am străduit inutil să plâng. Cu siguranță voi plânge când îl voi vedea, am gândit eu. Eram lângă el, mi-am lipit fața de obrazul lui înghețat. Înghețate erau și lacrimile mele, în adâncul sufletului. Toată durerea se zbătea în mine. Am stat împietrită lângă el și am încercat să-i descifrez expresia de pe chip. Avea o expresie de triumf, parcă ar fi spus: am putut să mor și fără să fiți lângă mine, sunt învingător. Deși era de așteptat să nu-l plângă nimeni, au mai picurat lacrimi pe parcursul drumului către cimitirul nou, fără biserică. Se știe că la mort este obiceiul să plângi, dar cu adevărat doar eu l-am plâns fără lacrimi, purtând în mine o durere care îmi tortura trupul și sufletul. Aveam pe atunci puțin peste 25 de ani și au mai trecut încă atâția de atunci. Nu i-am mai văzut mormântul, n-am mai fost în acele locuri și port în mine lacrima tăcerii. Fragment din romanul Prin glodul destinului, semnat de Ela Nicolau.